Atleta Paula Todoran a obținut locul 5 cu echipa României la campionatul european de atletism de la Amsterdam în cursa de semimaraton. La individual, sportiva de la CSM Zalău s-a situat pe poziția 22-a cu timpul de 1:13:16. Stadionul Olimpic din Amsterdam a găzduit în perioada 6-10 iulie ediția din acest an a Campionatului European de Atletism, eveniment la care România a avut 23 de sportivi participanți. Din delegația țării noastre a făcut parte și Paula Todoran, atletă legitimată la Clubul Sportiv Municipal Zalău. Aceasta la startul în cursa de semimaraton din echipa României, mai făcând parte Mădălina Monica Florea, Andreea Piscu și Liliana Danci. Din păcate, ultima sportivă a fost nevoită să abandoneze cursa. La individual, cea mai bună clasare a avut-o Mădălina Florea, care s-a situat pe locul 7, cu timpul de 1:11:56. Paula Todoran s-a clasat pe locul 22, parcurcând semimaratonul într-o 1:13:16. Atleta zălăoană s-a arătat mulțumită atât de locul ocupat la final, cât și de timpul înregistrat. În clasamentul pe națiuni, România s-a clasat pe locul 5, fiind cea mai bună clasare pentru echipa națională de semimaraton din istoria campionatului european. Peste 90 de atlete s-au înscris la startul cursei de semimaraton de la Amsterdam, dar numai 52 dintre ele au reușit să puncteze în clasamentul final.